Lungu Ivan, am fost la Curte de Apel cu dosarul civil care este intentat de SAR Donaris Group S.A. către Transelit SRL, compania de asigurări. Și eu am fost chemat acolo ca intervenient accesor în cazul rutier, accident rutier. Ei au motivat faptul că mașina care a căzut în accident a fost dată alte persoane fără ca să depui careva documente astea. Cu atât mai mult, avocatul de la Donaris Group, Ieșanu Mihail, după prima ședință, ne-a spus chiar în față că el are judecătorul cunoscut al lui Victor Sandu de la Judecătoria Centru, care el, ca prieten bun al lui, va lua o hotărâre în favoarea lui, care m-a obligat pe mine forțat ca să achit suma de 10.000. Judecătoria economică din centru sau care? Nu, Judecătoria Centru. Dar și este așa judecător Sandu? Da, Victor Sandu, la 4-lea etaj. Și când colo, eu în proces de judecată către judecătorul Victor Sandu am depus mai multe cereri suplimentare, adică referitor la cerere de chemare că conform... Dar dacă ți-au spus că e prieten cunoscut cu acela de la Donaris, trebuia să-l recuzezi, nu? Nu, eu n-am fost convins, m-am crezut am că... înțeles, glumește, m-a luat la poantă, știți, să laudă așa, ea ca eu să accept a lui propuneri, poate careva acolo. Fiind convins între asta că zic, mai poate totuși acum merge atâta combate corupția judecătorilor, am crezut că el nu o să accepte propunerea lui Victor Sandu. Cu atât mai mult, eu, judecătorul lui Victor Sandu, în proces de judecată am depus oficial cereri prealabile și suplimentare în care am confirmat că la depunerea cererii de chemare în judecată în baza articolului 166 cerințelor obligatoare, reclamantul este obligat să depuie cereri și la toate cererile să depuie un complet de documente care se anexează la dosar. Nu e obligat, dar are dreptul de depună cereri, da. Nu, este obligat. Legea articolul 166 de depunere a cererii în codul procedurii civile, anume scrie că este obligat. Cu atât mai mult, această lege se bazează și în baza articolului 167 alineatul 1 în care scrie că reclamantul, dacă a depus cereri de chemare în judecată, el este din nou obligat să depună atâtea copii câte părți sunt părâți și intervenienți în judecată și accesorii, plus un complet de documente pentru instanța de judecată. Ceea ce eu, ca administrator firmei SRL Livital Business Fund, n-am primit nici o copie de la documente. Numai o singură cerere care el, pe urmă, după ce ne-a spus mie că el ar să facă în așa mod, firma să plătească suma de 10.000 de lei prejudiciu material și moral. Și plus la asta cheltuieli de judecat, cheltuieli de avocat, care eu consider legal, că dacă este articolul 166, 167 din Codul Procedurii Civile, care obligă că reclamantul este obligat părâtului să depui toate copiile din dosar, care le-a depus el, eu ca părât n-am primit nimic. Astfel, consider că este încălcare de procedură civilă. Cu atât mai mult... Și ce au zis instanța, Curtea de Apel? La Curtea de Apel a fost ședință, dar în legătură de ce că nu au fost părțile, cum Donaris Group și Transelit, ședința s-a amânat pentru data viitoare, că ei nu au fost... De ce nu s-au prezentat ori? Nu s-au prezentat, unul l-a citat, a doilea nu l-a citat acolo și instanța au decis, ca să nu fie pe urmă probleme la Curtea Supremă de Justiție, că s-a examinat în lipsa părților, au decis că nu prin acord comun, ca să amâine ședința. Hai să păstrăm legătura și ne vedem poate la următoarea examinare. Da, eu consider așa că la momentul de față prima instanță de judecată a confirmat încă o dată corupția instanței, că anume bazându-se fără documente la dosar care ar confirma dreptul companiei de asigurări că se refuză, nu au avut, atât mai mult. Dar plecăm. Haidem.